De astăzi mărim pachetele cu care ți-aduce mașina pe bază de comandă cu 2000 de euro. Este 1 aprilie, nu lua de bună treaba asta, dar hai să-ți explic de ce pachetul nostru de 2499 de euro nu este atât de mare pe cât crezi. Și de ce suma asta nu ne îmbogățește pe noi ca firmă, dar îți asigură ție un serviciu de calitate și o mașină în care știi că te urci în siguranță. De exemplu, orice verificare la fața locului din Europa pleacă de la câteva sute de euro. Apoi la acest Seria 7 costul transportului începe de la 900 de euro plus TVA, dar la alte mașini crește și peste 1000 de euro. De ce? Contează foarte mult de unde le aducem și greutatea lor. Pe urmă, ca să-i facem rarul și să ți-l aducem cu numere provizorii și RCA, ne mai costă undeva la 300 de euro. Adaug și garanția pe care o atașăm fiecărei mașini, care ne costă și ea 200 de euro. Faptul că ne blocăm TVA-ul în momentul achiziției mașinii din Europa și descoperi de fapt că să fii un dealer auto nu e cea mai mare afacere și să nu uităm de impozitul pe profit care se duce către stat. De asta nici nu găsești la tot pasul o firmă ca a noastră și să nu uităm de transparența și profesionalismul care rămân cei mai importanți piloni atunci când duce la capăt o colaborare auto. Așa că dacă ești în căutarea următoarei tale mașini, ia legătura cu noi! Scrie-ne sau vizitează-ne la unul din showroom-urile noastre din București sau Iași și hai să te echipăm cu cea mai bună versiune de mașină care ți se potrivește.